Salutare tuturor, numele meu este Fenec și bine v-am regăsit astăzi la un nou setup pe care vreau să îl împărtășesc cu mine și cu voi, desigur. Este vorba despre GBP CAD. GBP CAD. Ok, ce avem aici? Suntem pe timeframe-ul de weekly, cum îmi place mie, este un trade de swing. Vedem aici că avem această zonă de suport și rezistență. Ce vreau eu să se întâmple din această zonă, da? Vreau ca, de exemplu, această candidă de pe weekly, vreau să breakthrough, retest și fac un nou lower low, deoarece avem higher high, higher low, după care avem lower high și lower low, după care vine un higher low și un lower low. Ok. Noi mergem pe H4, nu știu dacă am explicat cum vreți voi să auziți, dar acesta este setup-ul pe H4, aici am desenat eu niște chestii care îmi place, avem higher high, lower high, lower high, lower low, lower high, lower low, lower low o să fie undeva la 86392, aici anticipez eu și ca și știri, nu știu dacă avem ceva foarte economic calendar, continuă. Să vedem, avem ceva interesant pentru această săptămână, pentru această zi. O să dăm aici medium, no impact, să nu le mai vedem. Later și unde e apply aici, apply, ok. Maybe later. Avem niște știri destul de interesante, avem pe ISM PMI pe USD, ok, astăzi la ora 4. Ok, după care avem iarăși știri la greu pe euro, pe USD. Miercuri avem știri interesante, adică o să fie o săptămână forță pentru noi, uite și pe Chinese. Asta e sâmbătă pe CNI, Chinese Yuan, ok, nu ne interesează asta, asta e setup pe care vreau eu să intru astăzi. O să fac un sell order din 18861. O să fie sell order-ul pe care o să-l plasez acum după telefonul meu mobil. 2 secunde. Și ce mai am observat eu că îmi place, asta o să pun primul aici, este USD CHF, bro. Pe USD CHF, dacă ne ducem pe H4, vedem că avem zona aceasta de suport care a fost retestată pe H4, vedem. De fapt, eu o văd. Voi dacă o vedeți, ok, în fine. Această zonă a fost spartă, retestată. Înțelegeți ce vreau să zic? Acum, ce aștept eu? O retestare în zona asta, un buy undeva până în zona asta, undeva la, nu știu cum să zic eu, câți pips. De 120 de pips, un long din zona aceasta. Fac chiar. Ok, cu un stop loss de 40-50, adică o să fie un setup swing, pentru că asta fac, swing, și e destul de nice. Ce mai aveam eu pe aici, care chiar îmi plăcea un setup, era pe Euro Audi, pe daily. Vedem o formațiune de head and shoulders, am greșit tool, pardon, o să iau ăsta, avem aici, bam, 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 ok, delete, unde e tool-ul, ăsta e tool, ok, avem aici brațul, capul, brațul și retestarea de braț, unde o să fie zona aceasta, o zonă de suport și o zonă de rezistență mai pe scurt, o zonă care chiar îmi place. O să fie o mică retestare din zona asta, după care noi putem să intrăm cu poziții de short în această zonă, undeva la 240 de pips, cu un risc de 1, hai să zicem 1 la 4. 1 la 4 ar fi destul de decent, deoarece avem zona aceasta odată, avem brațul stâng, brațul drept, căpățânosul, da? Și avem higher high, lower low, lower high,
și urmează un nou lor low în zona aceasta. Ok, acestea sunt paritățile pe care le urmăresc această săptămână și vă urez spor la bani. Eu am fost Phoenix, a.k.a. Phoenix, dar mă cheamă Nicolae Cristian. So, ne auzim săptămâna aceasta cu un nou update.